ziua, dragii mei! Haideți să ascultăm și un colaj din Ardeal! Omule tânăr cât ești, mă, unde să te prețuiești, mă? Umbli într-una după bani, parcă-i 3000 de ani. La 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 la, e la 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 la, e la viață. Umbli într-una după bani, parcă-i 3000 de ani. La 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 la, e la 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 la, e la viață. Din bătrâni o vorbă mare, banii n-au nicio valoare. Poți să ai un sac cu bani dacă sănătate n-ai. La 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 la, e la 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 la, e la viață. Poți să ai un sac cu bani dacă sănătate n-ai. La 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 la, e la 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 la, e la viață.
Mulțumesc frumos!